niște întrebări în vederea realizării unei anchete de circulație. Pasageri, aveți? Nu. Unul. Poftiți? Am înțeles, da. De unde veniți și unde mergeți? Focșani, Râmnicu Sărat. Deci, Vrancea, Focșani. Da. Am înțeles. Județul Buzău. Da. Originea acestei călătorii, acasă, loc de muncă sau altele? Altele. Altele, am înțeles. Călătorile pe lună până această secțiune, vă rog frumos. Câteva, una, două, trei, două, cinci? Două, trei. Câte? Două, două pe lună. Vârsta dumneavoastră? 62. 62. Angajat cu ocupație sau pensionar? De unde veniți, unde mergeți, scopul călătoriei au fost doar câteva dintre întrebările pe care șoferii care au tranzitat șoselele naționale le-au primit din partea angajaților Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere. În județul Buzău, filtrul a fost organizat în afara municipiului Râmnicu Sărat pe DN2,85 €. Locozia Bradului, și unde mergeți? Scopul călătoriei? Poftiți? Cumpărături. Vă mulțumim foarte frumos, o zi bună. De unde veniți? La Focșani. Și unde mergeți? La Râmnicu. Ce transportați? Lăsă alimentar. Acțiunea coordonată prin Centrul de Studii Tehnice, Rutiere și Informatică ajută la constituirea unei baze de date statistice pentru determinarea curenților de trafic în scopul orientării investițiilor, alocării bugetelor și ajustării strategiilor de dezvoltare. Ancheta de circulație origine-destinație se desfășoară la nivel național pe întreaga rețea de drumuri. Acest studiu, coordonat prin Centrul de Studii Tehnice, Rutiere și Informatică, constituie baza de date statistice pentru determinarea curenților de trafic în scopul orientării investițiilor, alocarea bugetelor și ajustarea strategiilor de dezvoltare. Acțiunea s-a derulat pe întreaga rețea de drumuri naționale din România cu echipe mixte CNAIR, Poliția Română.